Angajat în 6 luni, câștigă acum 65.000 de lire pe an. Flavius era electrician și instalator și avea săptămâni în care avea de muncă și avea și săptămâni în care cam bătea vântul. I-am propus să învețe programare web pentru că eu consider că este super, ultra, mega, simplu pentru un jucător profesionist să devină programator web. Și uite așa am început noi. De fiecare dată când mă duceam la South Min să încarc mașina, treceam și pe la Flavius în vizită să văd ce progres am mai făcut și să-i mai dau de lucru. După 3 luni de vizite, Flavius a început procesul de pre-interview și get hired și după încă 3 luni de zile și-a primit prima slujbă precum programator web. De la fost gamer, de la zero experiență, l-a angajat în 6 luni. Flavius a fost primul printre cei care au reușit cu zero experiență, dând ștafeta multor altor suflete. Motivația lui Flavius era că își dorea un job stabil, iar când i-am propus să lucreze precum programator web pe calculator, el fiind super pasionat de calculatoare, să le upgradeze, să le pună culori cu RGB, cu de toate, să le facă overclock, bineînțeles că răspunsul a fost evident, da.